Salutare lumea și bine v-am regăsit cu un video. Astăzi o să jucăm din nou Clash Royale. Da, ați auzit bine, astăzi jucăm Clash Royale din nou. Am jucat deja în trecut iar în Arena 4. Să puțin totul mă la sonor. Am să dau mai aici. Cam atât e bun. Am jucat aici, am câștigat toate meciurile. Aici nu pot din păcate că n-am arena level 8, am level 5, level 6. Astea de care joc eu. Am P.E.K.K.A, mi-a plecat Golem, foarte multe cărți. Vă ca să bagă carte nouă iar, doar în 10. Vreau să trec în arena 5 mai repede să-mi dea Wizard, că e cea mai bună, cea mai apreciată de mine cartea. Wizard. Da. Azi mă prelungim povestea, azi am drumul la bătălii. Da, și nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe, să dați și click pe clopoțelul când apare notificări că sunt eu live, când fac eu video, vloguri, o să mă apuc și de vloguri, de live-uri. Am vrut să fac acum un live cu Clash Royale, dar nu m-am ies live-ul, mi s-a închis sau mi s-a blocat. O să văd cum să fac să meargă live. Da, ați auzit bine, dați drumul pe butonul de like. Eu aș băga gen chiar să nu se bag. Dar nu știu cât are el. Nu, o cred că o să bag Valkyria. Mai nu știu, mă gândeam să știu ce cât bagă și el. Da. Era sigur, Zep 1. Mamă, Zep nu e atât de puternic. Mamă, dacă... Mamă, cred că e bomba de fi rângător. Normal! Mamă, ce damage am dat. Degeaba v-aș mai opa, nu zic mai rămân fără baterie. Dar nu trebuie să bag scanii. Mamă, deci trebuie să bag de scani, că nu trebuia. Dar nu e nimic. E perfect așa. Nu o să bag nimic, nu o să dea foarte mult damage. Așa. Oh, vedeți? Dacă lăsam eu prin socul? Pardon. Scarmi. Bă, Valkyria e foarte bună, Valkyria, frate, dar mai ales că dacă faci combinații să bagi prins. Nu, mai te bagi Valkyria în față, dacă bagi prinsul, e demențial. Dacă bagă Scarmi sau ceva, nu reușește, frate, nu reușește să mă oprească. Valkyria, dacă se întoarce odată cu toporul, e făcut praf. Băgau și noi în goblin berel aici. Oh, ia uita la ea, băieți. Vedeți ce faceți carne, ia uita. Și acum o să avansăm pe turnul mare. O să bag eu Valkyria. Deci vede, ia uitați-vă. Bă, o băgat. Mama, să-l las acolo. Ce prind. Bine, bă, bombiță, bă. Mamă, bomba ce-i berea. Așa. Bă. Fii atent, s-a enervat băiatul. Nu are șansă. Nu are șansă ce să facă mie, frate, cu prinț, cu... nu știu bag eu aici. Nu știu ce spamează. Frate, mi-a tot am. Bă, bulangiu, bă. Nu mai are șansă, nu mai are timp. Nu mai are. Tutu, papa, băietul. Tutu, papa, băietul. Așa râz. Deci sparg cu telefonul acum. Așa. Cine e pe când îi dă P.E.K.K.A sau o să bag eu, o să iau P.E.K.K.A. Bă, mai avem foarte puțin până în arena 5. Da, o să-mi dea aici la 1400 de trofei, o să-mi dea un CS, nu știu cum se cheamă gestul ceva, nu știu, chiar nu știu. Iulisa. Ce mă? Iulisa? Cam așa, nu? Bă, ce căți mi-a dat aici? Băgăm Valkyria. Bă, Da, hai să băgăm așa să nu...
Bă, dar nu trebuia că mi-am folosit cartea aia. Bă, mi-aș picioarele. Dar nu e mult, nu-ți dea mult damage. Acum o să băgăm un prins, că vreau să folosesc muschetera. Nu știu ce cărți mai dacă ai. Dacă are... Bă, aici, panoram de om. Ca l-am tot pe prins. Mamă, prințul ăla rupe tot dacă prinde. Mă, mai avem destul, 2 minute. Da, un minut. Cam așa. Nu o să bag încă nimic. Nu, o să băgăm Goblin Barrel. Vedem ce face Goblin Barrel aici. Da, îi sparg turnul. Avem care toate. Acum o să spamesc în stomac. Dar nu are nimic. Opa, așa se leva băiatul. Dacă se leva băiatul, opa, s-a activat băiatul. Băgăm așa un scan de duc și în partea și în partea și. Așa, atât voiam eu. Mamă, ce bun sunt la jocul ăsta. Am avut, am pierdut, mi-a fost furat în fond, am avut o globă în fond, le-am pierdut, mi-am luat alt telefon și mă așteam parola, e-mail și da. Asta a fost, să de la capăt, eram în arena 10, cea mai mare eram în arena 2, cam așa, nu. Aveam pe toate legendarele, aveam pe Mega Knight level 8, foarte mare avea. Da, în păcate mi-a fost furată la acum, dar nu nimic, cum o am, bă. Aici turnul i-am spart. Bun tot. Mamă, ce bun sunt în jocul ăsta. Plus 30. 11 minuți, dar nu mă deam bani. Acum nici să ne legem la ieșită. Bă, dar n-am liking ăla. Bă... Scrieți în comentariu ce card vreau să iau. P.E.K.K.A. sau Lanting Chicks, doamne, iar, cum mama lui. Nu, asta nu un P.E.K.K.A. Eu cam mai folosesc și o P.E.K.K.A. Vezi, arată aici, ia, vedem mai cine arată. Vezi? Bun, vezi? P.E.K.K.A. Bă, dar... Bă, mă rezistă P.E.K.K.A. Bă, nu. Bă, rezistă P.E.K.K.A, frate. Bă, P.E.K.K.A e mare, tare. Și mine P.E.K.K.A e bun, da? Nu așa. Organizăm coins, gem, minion horde, archer, și prinț, ce-mi place mie tot. Hai să facem upgrade un minion horde, la mândec, uitați-vă. De 4, hai să facem level mai mult 6. Avem ceva să... putem să facem upgrade. Wow, n-am știut. Și mai avem. Mai am ceva aici. Bă, n-aș da 1000 pe tot așa ceva. Bă, așa nici bani pe 1000 de asta, dar n-am bani. Îți dau 18 epice, 54 de legendare, 3200 de bănuți și 240 de comuni, nu? Asta ce e? Comun? Comun, da. Să nu dau la golem. Aha, uite-mă. Aha, tare. Mamă, ce... Ia vedem acum. Vai, mamă, ce combinații. Uite, mi iau foc, radio. Mi-am să n-are cum și combinație, bă. Mini P.E.K.K.A. Da, știu, am văzut. Inferno Tower. Da, știu, pentru că am făcut asta și mi-a plăcut, frate. Bine, Inferno Tower. Giant.
Da, să mai prelungim. Bă, cred că aici o să termin și acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!